Drăgunați, azi o să ne jucăm fața scunțelea cu un prieten de-al meu. Nu sunt prietenul ei. Da. Aș vrea să apăsați butonașul de like. Uitați că mai au destul timp. Pe mine mă deranjează că killerul e foarte rapid. Da. Și treaba Poate să fie pentru Crăciun, vreau să strângem 5.000. Uite, asta nu s-a ascuns. Nu, uite, asta nu s-a ascuns foarte bine. Da. Și haideți să strângem 5.000 de like-uri la acest episod. Și să dați aici un subscribe, 5.000 de abonări. Ai 5.000 de abonați? Uite ce Nați are 5.000 de abonări. Uite ce țineam la What? Eu încă n-am bani. Cum fac rost de bani? Ziceți-mi în comentarii. În comentarii. De bani când câștigi un meci. Unul că eu credeam că ăsta nu e killer. Bă, dar m-a făcut praf. E killer. Eu credeam că nu pot avea ap. Eu credeam că pot avea numai cap. Ce faci, mai? Vezi că o să depinde. Ce cauți acolo? Killerurile. Tu de ce stai acolo și te uiți? E, că mă plictisesc. Vreau rapid să începem meciul. Eu îl văd pe ăsta. Ce stai în roată? Pleacă, dar nu se mișcă. Bine, pe seria asta vreau să... Uite, dacă... Abar am mâncat. Hai să vedem fața fetei acestea. Da, deci are ca... Hai, 3, 2, 1 și... Hai, 0 este... O mai avea încă 2 de prins, a fost bună. Da. Mamă, hai select. Dă pe ăla cu bani ca Bile. Te rog de... Nu. Hai. Bile. Vezi că eu m-am mai jucat și am găsit două locuri foarte bune. Vin și mie locurile. Dedic eu în ele și am câștigat de vreo 10 ori. Bine, hai să vedem cine o să pice. De rog eu. Nu e. Yes. Ăsta e cel mai prost de Open, Bine, nu am timp de jocurilor. Bye. Pe mine o salută mai mult decât să fie. Bye. Unde ești tu? Am sărit. Acum ai sărit? Bye. Bine, acolo o lăsat. Și m-am băgat în mobil. Da, m-am băgat și eu. Acolo unde... Unde ești? Oh, nu, trebuie să mai... Ce faci, mă, aici? Dai liniște, că fac el din sol. Ce-i faci? Ștefan, vezi că acum începe tura. 6, 5, ok. Bine, eu mi-am cumpărat o față nouă, Ștefan, ca să știu. Hai că a început runda. Acum pregătesc clătitele. Să ai grijă să nu mai dai pe ăla cu T1. Toți slabii sunt cruni. Aveți grijă, fac eu aici episod. Acum vreau să mă tachina. Ștefan, intră Mihai pe tine. Da? Nu uitați să-mi dați dislike. Taci din gură. Cât se aproape? Server de român. Eu m-am pus pe Ștefan. Manuel, bă, ăsta-i server de român. Ce zici acolo? Că vorbesc cu apă. De ce faci cu mâna? Nu, așa mi s-a băgat. Păi da, trebuie să dai un pic pe lângă. Vezi că ne-a văzut? Fugi. Nu ne-a văzut. Fugi rapid. Iarăși. Serios? Nu te-a văzut. Că da.
Ăsta e cel mai prost dintre toți. S-a dus pe ea. Ce stă acolo, frate? De ce stă asta acolo? Poate crede că acolo în banca aia crede că se sune cineva. Dar nu mai... Nu s-a spus. Ne jucăm Poate altceva. bunica, acolo poate este bunica Hai nebuna. Hai să ne jucăm altceva. Nu, hai. Ieși, hai. Bine, eu vreau să mă... Taicun. Ei, da? Hai mă, un taicun. Ai, da, lasă-mă. Hai, te rog, un taicun. O să mă joc cu un frate. Taicun. Ăsta. Serios, taicun. Ăla nu-i tacun, dar mie-mi place. Să pic din nou iepuraș roz, dar m-am jucat înainte să luăm. Da. Abonaților zic, bă, nu-i corect, sunt albastră și... sunt fantomă. De ce? M-a băgat așa fantomă, așa, ăștia nu mă văd. Eu vreau skin-ul ăsta. Eu sunt roz. Iepuraș. Bă, ăsta ești tu. Eu sunt albastru. Eu sunt roz iepuraș. Să fii... Amele, vedeți că cu Edi le-am luat și mai face Simona imediat. Yes. Eu mă plimb atât. Pa. Au, m-am lovit. Eu am trecut pe lângă tine. Eu sunt o fată albastră. S-a votat. Era la portocaliu și cu ăla alt. Da? Cum mâncați, să nu dați pe jos, da? Da. Noi vrem a doua Noi avem două Aici, da? Eu vreau a doua. Sunt albastră. Unde ești tu, frate? Uite un... Nu, Dai natural, uite unul, un copcil. Uite un copcil, după ăsta, gri. Că eu sunt ăla care e albastru. Uite un copcil. Îl vezi? Unde e? Acum te-a băgat fără noi. Eu sunt mov. Tu ce culoare? Albastră. Ce faci? Uite un copil. Îl vezi? Este copilul. Hai să vedem cine a Ștef sau cu ăsta? Hai, Cu fineți, da? Vreți să luați, Ok. da? Să nu... Ștefan, Să luați hârtie, să... te rog. Dacă mă prinde, dau vot. Bine. Ștefan, vezi că sunt cu episodul. Da. Ok. Haideți să ne ascundem repede jur. Ștefan? Deci, că fac episod, Doamne ferească. Deci, eu trebuie să aștept toată ziua. O să mă joc până atunci și să mă joc un obi. Taicun, mă joc taicun. Și ce taicun? Among Us. Unde e Among Us? Uite. Așa, hai să ne jucăm fashionista 1.